Suntem foarte natural în zona motivației pentru ce organizăm aceste evenimente digitale. În primul rând, așa cum am remarcat, toți avem această nevoie de comunicare. Am avut parte de cel puțin două comunități foarte active, una pe un canal de parteneri HubSpot, de exemplu, și una la EO Network. Ambele comunități au oferit foarte multe oportunități de comunicare membrilor. De asemenea, noi am folosit webinariile, ședințele digitale, trainingurile digitale pentru a pregăti oamenii din cadrul companiei pentru vânzări, pentru generarea de oportunități de afaceri. Relațiile în general cu mediul de afaceri se pot derula foarte bine și în mediul digital. Aceasta era o tendință de câțiva ani. Am văzut un studiu chiar din 2015 în care se preciza deja că peste 50% din oamenii de afaceri preferă un eveniment digital în loc să se deplaseze, mai ales că s-a constatat că în aceste evenimente informația este foarte succintă, bine conturată și condensată și este chiar mai eficientă uneori decât întâlnirile față în față. Cred că am avut inclusiv o întrebare și probabil o să revenim la zona de Q&A legată de este aceasta doar un trend impus acum de COVID sau va rămâne zona asta de evenimente digitale? Evenimentele digitale de acest gen nu sunt noi. Cum ați auzit, existau traininguri care se organizau în mediul online dinainte, exista deja o tendință de virtualizare a vânzărilor, de exemplu. Acest trend a venit cumva să accelereze tendința de digitizare. Cred că pe viitor o parte din evenimente se vor întoarce la evenimente fizice, în persoană. Cred că oamenii au nevoie și de această interacțiune umană, dar cred că vom vedea mult mai multe webinarii și evenimente digitale datorită eficienței și nevoii de a împărtăși cât mai multe cu aceste comunități de afaceri din jurul unei companii. Am adăugat aici, pe lângă nevoile stricte de relații, de comunicare, și faptul că există niște oportunități foarte mari, și anume faptul că se folosește foarte mult această metodă de a organiza evenimente digitale pentru marketing în companiile B2B în special, că anul acesta peste 75% din profesioniștii din acest domeniu au participat, și nu mă refer la marketing doar, pur și simplu profesioniștii din companii B2B au participat la cel puțin un webinar și mulți au constatat că au informații foarte valoroase. Cred că toți înțelegem că există un motiv pentru care se organizează evenimente digitale. Cred că e foarte important să-l organizăm pe primul, pentru că de obicei primul este cel care ne dă și măsura importanței lui.